februarie 2012 s-a constituit un grup de oameni trimiși din 22 de țări care aparțin de Alzheimer Europa. Acești oameni sunt pacienți cu un diagnostic de demență. Eu vă rog, ca jurnaliști, întotdeauna să menționați că nu există numai boala Alzheimer. Există 100 de forme de demență și dacă un pacient este în așa numită onset dementia, acești pacienți ridică vocea și spun ce are nevoie un pacient în țara lui pentru a trăi în demnitate, pentru a fi inclus. Deci, revenind la ideea asta, noi am constituit, dar numai 11 țări am luat, pentru că un grup de lucru din 11 țări, un pacient plus însoțitorul, deci suntem 22 de persoane care ne întâlnim regulat sub egida lui Alzheimer Europe și această organizație are un nume, se numește European Working Group of People with Dementia. Incluse sunt 11 țări diferite. Vă spun acum care sunt țările din Est, pentru că astea, eu din cauza asta sunt aici, sunt născut în România și doresc ca și un pacient din România să fie prezent pe plan european. Din Europa de Est este Slovenia și Czech Republic. Deci, celelalte state sunt Finlanda, Norvegia, Suedia, Germania, Belgia, Franța, da? Irlanda, Scoția. Mai puțin reprezentat este, la fel, ați observat, Sudul, adică o țară ca la Arbeitsgruppe, la Working Group. Mie îmi lipsește pacientul din Spania, din Grecia. Noi avem date, dar știți ce e foarte relevant? Omul și îngrijitorul. Cum trăim noi zilnic? Life, nu ce este teorie. Cum ne străduim noi cu viața asta, nu numai cu simptomele demenței, dar și aspectul social. Și pacienții care fac parte din acest grup de lucru sunt între 27 și 71 de ani. Și au, fiecare are deficiențe, pentru că și eu le am, o demență nu înseamnă, știți, ce simptome are acest sindrom de demență? Dar noi vrem să arătăm că demența are și resurse și resursele astea noi vrem să le arătăm publicului. Adică noi, dacă ne-am adunat, avem mai multe țeluri. În engleză se cheamă raising awareness, o sensibilizare, o conștientizare. Demența are multe fețe, are resurse. Noi nu vorbim de demență în stadiul final. Cei care reprezintă și care fac un pionerat de plan european vor fi oricum în câțiva ani într-o demență în final stage. Dar noi, știți cum trebuie să vă închipuiți? Ce a fost acum 10 ani în domeniul acesta? Nu vorbesc acum de cercetare. Ce s-a mai... cât milioane s-a investit? Ce examples, ce results aveți? Dar cum pacientul a apărut în
mass media, nu întotdeauna faza finală, uitați, pacientul este. Și noi, dacă apărăm pe scenă, vrem să și vă arătăm. Demență poate să înceapă la orice age. Nu este vorba numai dacă cineva are peste 70-80 de ani. Nu degeaba acest G8 la Londra, care se numea Dementia Summit, s-a ocupat și de persoanele mai tinere. Deci, conștientizare. În planul ăsta României scrie un grup de lucru pentru constituiți din reprezentanți ai autorităților și așa mai departe, pagina 6. Într-un grup de lucru, așa cum este pe plan european și de ce noi existăm, trebuie să fie un reprezentant al pacientului și al îngrijitorului. Pentru că demența include familia omului și noi suntem cei care putem să spunem, uite, asta înseamnă dementia friendly. Vă rog să traduceți această noțiune, este pe plan global. Dementia friendly society. Dacă o luăm ca prietenoasă, este prea puțin. Pentru că în această noțiune se include strategii politice, sociale, incluziune a omului. Sunt multe aspecte în dimensia friendly și asta este la fel un țel al nostru. Trebuie să vă gândiți că acești oameni care lucrează, care sunt de 3 ori pe an la Bruxelles și veniți din diferite țări, veniți pregătiți, stăm la o masă, este o persoană care este președinta, sunt foarte onorată că eu sunt, de 2 ani și jumate, și vom avea și alegeri, și vă rog, alegerile vor fi în octombrie, dacă găsiți din acest număr mare din România o persoană cu un soțitor, welcome, să ridice vocea și pe plan politic. Pentru că a fi activ, vă spun, ține această situație a demenței. Vă spun forma mea, puteți o scrieți, se cheamă Levy Body, este a treia în frecvență pe glob. Și eu voi avea într-o lună jumate 7 ani de diagnostic. Dar noi, dacă suntem pe plan și pe stage, suntem invitați, toate punctele astea care le-ați văzut, ELCOV, GMP și așa mai departe, noi suntem vocea pacienților, suntem prezenți, vorbim și în parlament, pentru că politicienii trebuie să vadă omul este pe prim plan. Bineînțeles, e întotdeauna vorba de bani, dar noi ne luptăm pentru omul cu diagnostic demență.